Salutare! Hrana găinilor, dar și a gâștelor, diferă în mod normal de fiecare anotip în parte. Așa că trebuie să avem mare grijă ce hrană și ce alimentație dăm la păsările noastre pe timpul iernii. Și astăzi vreau să vă arăt mai exact ce grăunțe și cum le dăm noi de mâncare acum când este iarnă, dar și cât de importantă este alimentația pentru păsări pe perioada iernii. Haideți să vedem, dragi prieteni, împreună despre ce este vorba și vizionăm. Bine ați venit! Hrana sau alimentația păsărilor pe perioada iernii diferă față de hrana pe care noi o dăm vara. Și de ce diferă? Trebuie să știm, dragi prieteni, pentru că păsările noastre vara mai își găsesc insecte, mai găsesc multe râme și vietăți în pământ. Bineînțeles, asta dacă le ținem afară, dar mai au și multe iarbă și multă verdeață. Iarna, din păcate, lipsește acest lucru și nu au de unde să iei, așa că noi trebuie să venim cu un plus de cereale pentru ele, dar și cu mâncare caldă. Dacă vreți să vedeți ce mâncare caldă dăm noi la găini, uitați să intrați în playlistul de la găini și de la gâște și acolo vedeți ce dăm noi de mâncare. Noi dăm de mâncare acum pe perioada iernii un amestec de cereale întregi, vedeți, grâu, porumb și floarea soarelui, dar pe lângă asta care noi le dăm mâncarea de bază cum ar veni vara, le mai dăm și orz și ovăz. Dacă în caz că aveți gâște, atunci trebuie să știți că orzul și ovăzul este necesar și este important în hrana gâștelor, dragi prieteni, și nu are voie să lipsească indiferent de ce sezon este. O să mergem să le dăm și de mâncare și vreau să vă arăt și vouă, pentru că ne așteaptă aici frumusețile noastre și a început și ploaia la noi, pentru că din zăpadă dăm ploaie și tot așa o ținem. Ce să facem? Este iarnă. Aici avem și o găinușă, acolo sunt gâștele. Aici vreau să vă arăt ce le dăm noi de mâncare. După cum v-am zis și mai devreme, avem un amestec de grâu, porumb, floarea soarelui și suplimentar am luat orz și ovăz. Într-adevăr, această combinație nu o găsiți de cumpărat. Orzul și ovăzul îl cumpărați separat și este foarte bun pentru păsări. Dacă aveți posibilitatea ca să îl măcinați sau aveți cum să-l măcinați, atunci este și mai bun, dar noi din păcate nu avem. Și așa că am cumpărat special înmăcinat pentru ele și le mai dăm și mâncare caldă, cum ar veni, cu mai multe fructe și legume și multe lucruri care le ajută pe ele, multe alimente. Noi le dăm de 2 ori pe zi de mâncare, dimineața le dăm mâncare caldă, după masa le dăm boabe și acum, cum este după masă, mergem să le dăm bobițe, că dimineața au primit altfel de mâncare. Și bineînțeles nelipsita apă care o am aici. Și mergem la găini. După cum v-am zis și mai devreme, și pentru gâște este foarte importantă hrana care noi le dăm. Mai ales acum în perioada asta, pentru că ele au nevoie de mult mai multe vitamine, minerale și mai multă verdeață și altfel de alimentație față de găini. Dar în principiu ce au gâștele voie, au și găinile voie, de aia noi le dăm împreună. Și nu uitați de apă, dragi prieteni, pentru că în perioada asta este foarte importantă apa să nu fie înghețată. Vedeți, același mâncare ce dăm la gâște noi dăm și la găini. O să vedeți că o să vină vloguri speciale și pentru mâncarea la gâște, unde o să facem să vedeți mai exact ce le dăm noi de mâncare. A venit și găinușa noastră de Brahma. Mai e o găină roșie, dar nu știu pe unde este. Și vreau să vă spun că noi, așa cum ne dăm de mâncare la găini, cel puțin aproape zilnic, ouă găinile, câteodată 4, câteodată 2. Mai sunt și zile unde nu găsim niciun ou, de aia este foarte, foarte rar când se întâmplă acest lucru și aveți grijă cu alimentația și aveți grijă, prieteni, acum în perioada asta cu apa înghețată la păsări. Pe mine m-a prins un pic și răceala, din păcate, pentru că în perioada asta, după cum știți și voi, cu gripe, viroze, tot felul de vremea asta care îi și așa că ce să facem, ne mai răcim și noi. Aici am lăsat găleata, aici am lăsat un palet unde găinile, când au fost acum cu zăpada și gâștele mai stăteau, și pe acest buturugă. Și după cum vedeți aici pe jos am pus paie pentru că a fost la noi înghețat, a fost zăpadă și
le ajuta foarte mult în perioada aia să punem paie sau să punem ceva. Și așa că noi am pus paie și este bine să le feriți atunci când este perioada de iarnă de friguri. Vedeți ce frumoase gâște avem, sănătoase. Dacă aveți și grijă un pic la alimentația care voi o dați la păsări, în special la gâște, o să vedeți că o să înceapă și ouatul. La noi încă nu au început, dar o să înceapă, sunt tinere. Sunt tineret gâștele noastre, n-au încă un an, vai un pic o să aibă alu. Dar, după cum ați văzut, ne-au făcut o anul trecut, am avut și boboci scos la incubat de la ele. Sunt niște gâște foarte faine. Dacă, dragi prieteni, aveți grijă cu alimentația în perioada asta, pentru că și păsările au nevoie de cereale, mai ales acum. Noi am pus și grâu la încolțit. Când o să încolțească, o să-l vedeți, că o să vă arăt atunci în perioada aia când o să încolțească. Încă am încolțit acum, dar l-am pus de-abia în pământ. O să vă las câteva poze să vedeți cum arată. Și când o să fie gata, o să-l dăm la păsări, pentru că vrem să le dăm și verdeață. Noi le dăm și salate și varză, după cum ați văzut, dar mai trebuie și altceva pe lângă, așa că am pus grâu la încolțit. O să vă arăt și o să vorbim în alt videoclip despre grâu, cât de important este să fie încolțit și verde la păsări. După cum pare, și găinile s-au săturat. Și găina de Bracma a venit. Aici avem cotețul, după cum știți. Vreau să vedem dacă avem ouă, dacă ne-au făcut găinușele noastre ouă. Ieri am găsit 2 ouă de la ele. Bine, într-adevăr, noi avem 4 găini. După cum știți, astea roșii sunt găini de ouă, deci chiar ouă foarte mult. Și Bracma, care este un pic mai leneșă, dar și ea ne mai face din când în când ouă. Și ia să vedem dacă avem ouă. Noi e întuneric, că s-a închis ușa. La noi aici avem un ou. O să luăm. Astăzi ne-au făcut găinușele noastre un singur ou. După cum v-am zis, ieri am luat 2 ouă de la ele. Noi suntem foarte mulțumiți cum ouă în perioada asta, deși avem foarte puține găini față de obicei. Dar la noi ouă foarte, foarte bine. Așa că pentru noi doi, cât consumăm, pentru mine și pentru Alex, este suficient. Pentru că se tot adună de pe o zi pe alta. În fiecare zi găsim câte un ou, să zic așa, de la ele. Pentru că avem grijă de ele și atunci ele ne răsplătesc. Normal, trebuie să știm că găinile nu sunt niște mașini care să ne facă în permanență, să zic, ouă, pentru că și ele le produc greu, dar ne bucurăm de fiecare dată când ne fac ouă sănătoase și gustoase pentru micul dejun sau ce preparate mai vreți să facem noi. Așa că, dragi prieteni, în perioada asta, dați-le vitamine, dați-le fructe, dați-le legume, dar mai dați-le și cereale în plus în perioada asta, pentru că este foarte importantă pentru ele. Pentru că fiecare cereală în parte conține altceva, alte proteine, alte vitamine, alte minerale și toate au o mulțime de beneficii. Așa că noi, după cum știți, noi până acum dădeam grâu, porumb și floarea soarelui, foarte rar le mai dădeam ori și ovăz, într-adevăr, dar mai ales acum pe perioada iernii este foarte bine, mai ales pentru gâște, pentru că gâștele au nevoie de altfel de mâncare, după cum v-am zis mai devreme, decât găinile. Așa că dați-le cât mai multă mâncare, cât mai sănătoasă, dar trebuie să avem grijă și la ce, bineînțeles, dăm noi de mâncare la găini. Și dacă vrem să menținem și să ținem găinile sănătoase de la noi din gospodărie, și bineînțeles că de aia ținem găini acasă, ca să ne bucurăm de ouă proaspete în fiecare zi și sănătoase. Că dacă noi, vorba aia, vrem ouă cu chimicale, atunci mergem și luăm din magazine, din comerț și nu trebuie să ne chinuim noi ca să ținem găinile acasă. Așa că dacă voi veniți cu tratamente și cu antibiotice și cu tot felul care le găsiți în farmaciile veterinare și tot felul de concentrate, atunci găina voastră nu mai vă face ouă naturale și nu mai sunt acele ouă de care noi le vrem, că ținem găini. Acum eu n-am văzut niciodată scopul, dar fiecare crește cum vrea găinile lui. Eu cel puțin, dacă țin cu, să zic așa, concentrat de găini ouătoare, mai bine atunci nu țin o găină, pentru că ouăle sunt ca și cele din magazine, pentru că, după cum știți, și alea conțin o groază de chimicale. Din când în când, într-adevăr, mai trebuie să dăm la găinile noastre și un calciu furajer și drojdie furajeră, dar astea le dăm în proporții mici și doar atunci când este nevoie, nu le dăm în permanență. Dar calciu furajer, la fel și drojdea, sunt naturale și foarte puțin chimic este în ele. Așa că puteți să dați la păsările voastre, dar aveți grijă
dați cu moderație, nu dați în exces și nu dați în fiecare zi. Am vrut să fac acest videoclip ca să vă arăt ce dăm noi de mâncare și cât de importantă este mâncarea pentru animalele noastre, mai ales acum când este iarnă, este frig și ele nu găsesc iarbă, nu găsesc verdeață, nu găsesc nimic care să le ajute și să le facă o suplimentare de vitamine și minerale. Și le-am făcut astăzi și ceai de dimineață, n-am apucat să vă filmez, dar mâine o să vă arăt că o să dăm și ceai la păsări, pentru că și ele au nevoie ca să le ajutăm în această perioadă, mai ales că este frig și ceaiul este foarte bun pentru ele, dar și asta depinde din ce plant îl facem, așa că astăzi n-am apucat să vă filmez de dimineață, am făcut ceai de mentă, dar mâine o să filmăm și ceaiul de mentă și o să vă arăt pentru ce este bun, ca să-l dați la păsările voastre și mai ales cum trebuie să-l dați și cât timp trebuie să-l dați. Sper că v-a plăcut, dragi prieteni, acest videoclip. Nu uitați de un like, de un comentariu, de o distribuire, să vadă și prietenii voștri, poate îi ajutăm și pe ei. Până data viitoare, dragi prieteni, eu vă salut cu respect, v-am pupat ca de fiecare dată, numai bine, ceau, ceau!